Ce naiba ți-ai fă? Bine, acum fără alte prostei. Bine, gata, acum chiar fără alte prostări. Bună! Eu sunt eu și ea e Denisa și suntem la Eu Vlog. Vrem să facem testul prieteniei. 1. Ok. Să începem. O să ne punem întrebări. Așa, am revenit. Eu să-i pun întrebări. Le-a scris aici pe toate, eu nu le-am văzut. Ce credeți, mă? Când m-am născut? Pe 13 decembrie 2004. Greșit. 12 decembrie 2003. 13, pardon. 12 decembrie 2003. A, da. A, da. Ce culoare prefer? Turcoaz. Da. Cum mă cheamă? Ioana, Frangu, Daniela? Da. Dar uitați să le tu acolo pe care l-ai zis. Ce combinație de asta? Deci, ce culoare prefer? Ai ghicit? Cum mă cheamă? Ai ghicit? Ce combinație de... haine îmi place? Vara. Păi, vara. Niște sandale. Da, n-ai ghicit, urăsc sandalele. Dar ce vrem, n-am văzut niciodată vara? Cizme cu ținte, fustă cu ținte, bluză cu ținte. Mai scurt în față și mai în spate, gata. Bravo. Mă rog, am ghicit 2. Câine sau pisică? Greșit. Melodia mea preferată. Aric de vânt. Băi, într-o zi o să stăm și o să ne spunem fiecare. Bada Bass. Aia. A, da. Ce mâncare îmi place? Pizza. Da. Ce vedetă îmi place? Antonia. Nu știu. Bravo, Antonia. Antonia. Da, ai zis mai întâi Alinea. Da, Antonia vrea să zic de prima dată. Bine, hai că spun bifac, eu sunt o prietenă drăguță, nu ca tine. Mă rog. Ne întoarcem cu întrebările ei pentru... Așa, Denis a terminat și a descris în sfârșit întrebările. Eu nu le-am văzut și hai, începem. Care este culoarea mea preferată? Turcoaz. Nu. Roz. Nu. Albastru. Nu. Mov. Nu. Nu știu. Roșu. Căcat. Sângeriu. Ce combinații de culori îmi place să port când sunt machiată? Alb și negru. Nu ești Roșu și Nu ești roz. aproape deloc. Culori deschise. Nu. Culori închise. Trebuie să zici combinația. Nu știu. N-ai găsit. Crem și tuș. Egal. Crem și maro. Mai închis puțin. X, așa. Ce îmi place să fac când nu îmi fac temele? Să te machezi. Nu. Să te joci Nu. City-girl. Nu. Să mă uit la televizor. Care e mâncarea mea preferată? Pizza. Nu. Sarmale. Nu. Ou. Cartofi prăjiți. Așa. Care este alimentul care îl urăsc? Brânză. Nu. Căcat. Nu. Stai, ficăței. Urăsc ficăței. Mai sunt 3. Ce suc îmi place? De căpșun. De portocale. Cola. Care este vedeta mea preferată? Alinea Remia. Nu. Selena Gomez. Nu. Așteaptă. Antonia. Care este emisiunea mea preferată?
Misiunea? Emisiunea. Dragon. Talent. Da, n-ai ghicit niciuna. Deci eu am câștigat cu 4 din 8, iar ea cu 0 din 8. Da, ce zac! Bine, dacă v-a plăcut... Au! Am dit până că e. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like. Ca să fiți la curent cu toate postările mele, abonați-vă și dați Un share comentariu. să vadă și prieteni. Și un comentariu. Și un comentarii. Pa!